Ok. Cred că acum fac video. E adevărat că soarele, în lumina soarelui e greu, dar și eu nu știu cum o să vedem cum iese. Ok? Nu, Nichi? Am ieșit cu Nichi la plimbare. Uite japonezele mele coreene, eu știu ce chinezoaice care fac gimnastică. Ok, acum dacă nu e soare se vede foarte frumos. Ok, cu vorba, cum știi tu, mie nu place să vorbesc, dar ok, e o zi de soare frumoasă, e ora 8 și 11 minute dimineața și filmele lui sunt interesante, sigur că dacă vezi ceva nou și la mine parcul știi. Dar numai așa, ca curiozitate. Spui că câteva minute, dar tu eu știu dacă ai răbdare să vezi aici, ok, să vedem. Ok, New Look, uite, poți să-ți dai seama și de aici cum e strada mea, cum e cartierul. Nici în Japan n-ai fost și nici aici n-ai fost. Uite, alea de acolo fug, o mașină merge, e Sunday morning, la ora 8, cerul pare tare senin, tare senin, nu e un norișor pe cer. Cred că se vede destul de bine și destul de frumos. Acum și am să încerc să traversez strada, să mergem prin parc, poate, ca să vedem film. Uite, o singură mașinuță aici. Și hai să trecem strada Nichi. Așa. Trecem strada. Probabil că el are... Nu cred că e ceva complicat sau ceva special. Se vede clar? Ok, Nichi, hai în parc, hai. Unde ești? Uite aici. Ok. Mergem. Ok. Acum poate am să-ți arăt, poate ai să vezi în film, un cartier nou-nouț, adică nu cartier, o stradă care era dead-end și era un teren gol și au făcut vreo 10 case acolo, pe terenul gol, vis-a-vis de parcul ăsta. Nichi, acum vezi când e soarele în fața mea, nu prea văd eu bine, dar poți să ghicești. Ok, Nichi? Da, a găsit acolo ceva. Ok, uite, ceva care e foarte rar la noi se vede. E o mașină de poliție. Ce face ea aici? Patrulează? Nu patrulează, dar probabil că caută, Ovidiu mi-a spus că caută mașini furate. Aici îmi place mie. Nu știu dacă vezi, o păsărică care a fugit. Ok, mie îmi place mai mult decât civilizația tot ce este legat de natură. Dacă văd rațe și astea e ce vorbesc mie. Ok, și vezi și umbra mea. Uite ce frumos se vede. Uite ce frumos. Și acum și vine Nichi, așa. Așa, în umbra mea, nu sta în umbra mea, ca să te vadă și pe tine. Așa, da. Ok, facem un... Uite, astea sunt casele noi, care ți-am spus că au făcut vreo câteva case noi, nouțe. Dar cum știi tu, că ce face aici, casele sunt mari, foarte frumoase, astea noi, însă sunt una lângă alta, nu cum îți place ție. De astea sunt case complet noi, pe o străduță cu nou exit. Așa, și acum intrăm și vedem păsărelele, nu știu dacă le poți vedea bine. Așa, acum intrăm în parc și una face gimnastică acolo, vezi? Cred că se vede. Da, aici strâng de obicei, în banca asta se strâng rușii.
de la un... nu, e un bloc aici unde stau, mulți ruși. Și aici sunt jocurile și acolo le vezi, dar sunt departe, nu poți să vezi așa departe, cred eu. Chinezoaicele care fac gimnastică. Ok. Ăla mergea și vorbea? Nu, cred că vorbea după aceea. Ok. Tinerică, nu chiar tinerică, dar face gimnastică. Și chinezoaicele nu sunt tinere deloc. Unde ești, Nichi? Aha. Uite pe Nichi. Și uite chinezoaicele care merg cu spatele. Unde sunt? Aha, da, cred că le văd. Cred că le vezi și tu. Da, merg cu spatele. Ai încercat vreodată să mergi cu spatele? Nu știu ce vezi. Acum că e soare, da. Da, așa. Și asta e căsuța mea acolo cu tracul. Ok. Cred că ai văzut destul. Acum și ajungem la sfârșitul parcului. Un parculeț mic de tot. Dar vezi că Sunday morning vin multe lume în parc. Nu multe, dar vin. Care fac gimnastică și merg de jur împrejur. Canada. Ok. Bye, bye. Cred că am făcut filmul vreo câteva minute. Bye.